se vede Mix Music Evolution și iată, spectatori excepționali, iată 3 zile și 3 seri deosebite. Vă felicităm cu această ocazie și vă mulțumim pentru că sunteți deosebiți. Vrem să vă auzim gășoarele, să nu conteniți prin a striga, prin a vă manifesta bucuria. Ce s-a format în azi artificiile și secund artificiu? Pentru ce le filmezi? Nu știu. Nu știu, îmi place. Mulțumim încă o dată tuturor celor ce au acordat sprijinul Consiliului Local, Primăriei, domnului primar, domnului viceprimar, jandarmeriei, pompierilor, serviciului de ambulanță, poliției. Toți aceștia au fost alături de noi și le mulțumim. Iar vouă vă mulțumim cel mai mult pentru că sunteți un public de nota 10. Felicitări!